Hai, Roberto, îl- stai. Așa, nu mai este lag pe server. Și am zis că dacă nu e lag, de ce să nu filmăm? Mi-a dat și lui o pâine pentru că am văzut că arunca unul niște pâini pe acolo. Și de ce să nu le iau? Faithful, i l-am dat. Că l-am văzut și un episod. Mai scoate din lag. Adică nu-i așa, deci noi o să scoatem lava și apa. Eu zic hai să le punem aici momentan. Stai că le mut eu, fii atent. Da, unde? Îi dă-te puțin de pe furnace. Deci să zicem că aici punem lava. Uite. Nu, deci vreau să... Stai. Vreau să le mut. Stai că mai avem aici o... Vreau să le pun sus, pentru că n-am destule... Dar stai mă că avem mai iron. Stai mă că, bă, ne facem niște găleți? Bă, ne facem niște găleți? Aș uita. Fii atent. Stai să iau lava, dă-te puțin. Gata, hai că am luat-o. Stai să iau și lava de aici. Aș uita că avem iron. Că dacă n-aveam iron și de-astea, pe un skyblock obișnuit așa se face. Da, păi nu o să spargem, le spargem după ce facem platforma și astea. Stai că, fii atent. Îți arăt acum. Stai să iau și apa. Mai fac un bucket sau o apă asta o acopăr pentru că avem deja două bucăți de apă. Fii atent, asta o acopăr. Deci, hai să spargem torțele. Da, nu putem să dormim. Nu mă, fii atent, nu pot să dorm. Și de ce? Pentru... Fii atent. Hai să ajută-mă să spar dirt. Eu mi-am făcut o lopată. Da. Vreau să spar tot. Păi fă-ți. Fii atent. Eu spar deoarece dirt e foarte important. Sal YouTube. Cred că mai filmează cineva. Da, era să cad. Vezi că ți-a... Fii atent, dacă o să cazi, apași repede, bară is. E fată, mă, parcă. Da, fii atent. Vreau să... Sunt mai multe. Da, nu știu unde este puțin să... Mă duc la Bedrock, stai puțin. Tu spargi asta că eu cobor repede la Bedrock. Să fac acolo. Nu, ultimul la Bedrock. Nu, ai grijă să nu cazi. Mă, să fac platforma. Da, și eu vezi că o pun pe slabul de jos ca să nu se spawneze. Mi-a venit o idee. Bă, aduci tu un crafting aici. Da, pune-l deasupra. Aici. Bă, și tu spargi și tu. Sau nu stai să dau pară aici. Nu-l mai aduce, nu-l mai aduce, nu-l mai sparge. Nu mai sparge, am o idee. Nu, o să le mutăm pe toate jos, dar stai să terminăm. Când o să facem destul cobblestone, eu vreau să le prăjesc, să le fac în stone brick. Ai căzut? Fii atent. După când o să facem destul cobblestone, stai să zic și ceva, când o să facem destul cobblestone, o să-l prăjim, să facem stone, că o să fac stone slab și stone brick, care o să fac scări, să arată, pentru că arată mai frumos ele, știi? Le știi și tu care sunt. Și sexy. Fac, l-am prins. Aruncă și mie o torță. Vezi că l-am pus în chest.
Aruncă-mi o torță. Așa. O să-l pun aici, asta, torța. Ce artă, ce artist sunt, mă. Sunt artist, mă. Ba da, dar de unde știi? Haide. Tu vorbești, eu să aici concentrat. Cât sunt. Dă repede, Baris! Ah, hai că, hai că, ai căzut aici, am crezut că ai căzut în gol. În gol, mă, adică, nu, ai căzut în gol, adică, ai căzut. Am înțeles. Uitați aici ce frumos arată. Ce mă? Și dacă nu o să vedem, mănâncă. Mai vin o să-ți mai dau una. Evan, și că Evan spawn emeralde. Ia, bă, hai să scrii și noi bară spawn. Ia, spawn. Da. Unde? Unde dai, mă, emeralde? Fii atent, aruncă. Vino repede. Nici eu n-am apucat. N-apuc, mă, să ești nebun. N-apuc să iau nimic, ești nebun. Ai luat ceva? N-am apucat să iau nici... Uite, am luat un diamond. Aruncă, mă, mai aruncă cu diamonduri. Aici e bătaie, box. De ce n-a venit, mă, de la mine? La bagă nasul. Le ia, uite-l, ia, l-ai luat? Uite-l. L-ai luat? L-ai luat? De ce ăștia au deja diamante? Ce mai vor? Deci să lase și la noi. Gata? Eu am luat doar un diamond. Uite ce disperați, deci, haide, mergem? Da, haide. Da, măcar am luat și eu un diamond. Trebuie să mai las aici. Eu... Ce-ai făcut? Mai încă face? Să-l fac Eva la spawn. Diamante. Vino repede. Acest episod se numește Evan. Mama, aruncă cu blocuri de emerald. Haide, fraiete, vino încoa. Nu, n-am apucat să le iau. Mamă, de ce ne simți? Fii atent, da, dar aruncă cum faci ciudat, să nu poți să-l prinzi, știi? Să te repezi după el. E mă sui aici. Uite, unul aruncă cu cască. N-am apucat să iau. Nu mai văd nimica. Zici că e ca la câine așa cum aruncă, vezi? Ai luat? Eu mă duc după ăla care... Nici eu n-am. Da, bă, dar n-am apucat să iau și eu nimic. Stai acolo. Unde ești? Uite ăsta are, uite Vlad are de-astea, uite. Nesimțiți. N-am apucat să iau și eu nimic. Mai stăm? Ce facem? Că tot n-apucăm să luăm. Ce zici, mergem?
Disperați. Ce facem? Mergem? Mergem? Haide. Hai să măcar să terminăm aici episod. Măcar să facem asta. Tu mai spargi alea, că eu aici... Una, două, două, uite. Da, și noi eram disperați, și noi ne-ai că nu ne-am băgat. Scrie pe aici. Da, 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 bă, ăia stai puțin, aia care aveau și armuri de diamant, toți s-au repezit, știi? Că mai fac aici. Și vin și o să mut chestul și astea. Cine vrea în Propo Arena sau ceva de genul. Cine face timp? Nu te duci la RPFF, că acolo te bași și ei au multe armuri, au armuri de diamond noi, tu ai de-abia iron. Și au și enchantate, pentru că serverul nu-i, te-a dat imediat wipe, știi? Să zicem, mă. Sau că te joci mult jab în continuu, știi? Noi abia am făcut, da, și cu armuri de diamond, nu mai lasă și la ăștia mai noi așa. Mm. Era să cad. Da. Stai să fac înconjur platforma asta și am terminat. Adică mai înconjur cu încă unul să fiu sigur. Știi că o să-ți ardă casa? Uite, zicea la în comentarii. Eu o zi înainte că aveam grau pe un server de Minecraft și eram atent la cea. După n-am mai avut și mă jucat și nu mai sunt atent la cea, știi? Adică dacă scriu ceva... Da. Știi, ăștia care au gra trebuie să fie atenți la chat. Știi? Eu când jucam pe server, eu... Stai puțin, eu jucam tot cu Robert. Eu zic, stai puțin. Eu jucam pe un server de 1.5.2. Vindele. Vindele. Se vin câte ori. Fă-le tu, că eu aici muncesc. Stai, și vreau să zic că eram pe un server și jucam cu Roberto Andreea, știi? Ca nu aveam skin. Nu mă, dar jucam, aveam, nu știam încă X de astea cu skin, știi? Și nu, adică la început. Și nu jucam cu unul fără skin. Vezi că eu o să sparg astea. Hai mă, că eu le spar și le mut jos. Și cum dacă ei să cadă, o să cadă jos. Și sar repede după ele. Și că nu te ajută. Bă, dar de ce nu merge? Spargă astea de mai multe ori. Da, o să mut chestul jos, dar sparge și tu, că eu îl sparg și nu merge. După ce mutăm chestiile astea și punem warp. Vezi că o să-ți dea mulți bani, ce faci cu ei? Stai să vin și eu. Să văd și eu ce, să... Fii atent.
Bă, eu zic să cumpărăm saplinguri de copaci de toate felurile. Mă gând. Haide. Păi și ce facem cu ei? Eu zic să cumpărăm. Pentru că ne trebuie. Am eu niște idei pentru copaci. Fii atent. Niște idei. M-am încurcat. Vinde-l. Ai vândut emeraldele? Uite acolo, mai în față, vino. Haide. Eu n Mie merge cu 10 FPS-uri, dar merge bine. Ia, uite aici. Uite aici. Uite, dă-i click dreapta. 8. Și 2600. Da, vinde-le, o să mai rămâne unul. Nu mă, vinde-le mă, să luăm stepling-uri. Fii atent. Bă, luăm stepling-uri din fiecare. Fii atent, ia unde ăsta. Păi de ce? De ce? Păi da, da, și de-astea alte arată. Fii atent, ia și de-ăsta sprus, ia niște sprus. Ia, de-astea avem, mă, ia sprus. Da, ia sprus. Da, că mie îmi place cum arată. Hai mă, ia doar unul, mă, că ai bani, ai 1600. Ia unul. Ai luat? Uh, ia și un bărci, ia și un bărci. Iei și un bărci? Luăm, bă, luăm și Dark Quack. Stai puțin. Nu Jungle, că nu-mi place. Fii atent, Dark Quack-ul, dacă l-are pe aici, și e foarte șmecher, mi-e place cum arată. A, dar n-are. Stai să mă... Stai că eu cumpărasem. Stai să mă uit. Și Dark acum și arată foarte șmecher. La mine. Stai că o să murci, mă uit aici. Că de nu ce... Nu l-are, mă. Ciudat, a băgat Acacia, dar n-a băgat Spruce. Sau nu-l văd eu, nu știu. Haide să... Lasă-mă arunca. Fii atent, unde punem chestul? Bă, coboară. Hai mă, unde punem? Fii atent. Cra crafting-ul sau nu, uite, am o idee. Punem craft Punem crafting-ul așa pe diagonal. Am niște idei, fii atent. Punem așa craft. Nu stai că fac și mai fac încă un furnes, fii atent. Și le punem pe diagonal. Păi le am la mine. Fii atent, îl punem, uite, așa. Și ăsta vine așa. Zi un loc unde să-l punem. Da. Zi-mi unde să-l pun. Pe colț, pe margine. Hai să-l punem așa. Uite aici. Lasă, stai mă, dă-te puțin. Gata. Gata. Fii atent, da? Deci avem un sprus. Eu zic să facem... Cât am filmat ea? Ba, avem dirt, ia uite-te. Hai să spargem asta. Fii atent, mai pune și tu niște torțe pe jos. Fii atent, vezi că mai avem vreo 3 torțe în chest. Pune și tu pe jos pe acolo. Da, fii atent, mai întâi pune un slab, că torțele nu pot să stea pe... Mai au un slab de acolo. Știi, mai trebuie să mai ai un slab. Că ele stau pe bloc întreg. Nu știu, găsește un loc. Uite acolo lângă chest. Încearcă să pui și tu o torță. Vezi unde e mai întuneric. Pune și tu pe acolo. Știi? Sau dacă mai ai nevoie, mai fă.
Încă... Dar lasă-mă, că arată bine și așa. Dacă mai ai nevoie, mai fă niște torțe. Când o să, eu zic că o să mai facem un cobblestone. Hai să, fii atent. Hai să facem ăla unde punem lava și astea. Ce, ai la lava? Păi haide... A, nu ai luat-o. N-am văzut eu bine. Stai. E bine. Stai să fac apă infinită. Dă-și mie niște slaburi. Păstrează tu cât ai nevoie și restul dă-mi-le mie. Dă și mie 20 ai. Să rămână. Unde? Fii atent, uite aici fac apa infinită. Sau nu? Zi. Stai puțin. Să o pun. Vreau să am... Mi-a venit o idee. Ia să... Sper să nu cad. Vrei să... Vrei să mi-a venit o idee. Poveste. Poveste. Ieri a fost... Nu ieri, auzi la mine. Mai de mult a fost Crăciun. Asta e melodia. Fii atent ce... Uite, uite ce tare arată. Îți place? Fii atent, uite. Uite, uite cum am făcut-o, îți place? Văd că ai văzut. Prețioase sunt toate. Am înțeles. Aici punem la fa. Mai încolo. Stai puțin. Colinde. Te pleacă, nu omor. Ce? Ăla face colinde? Minte, mă. Da, am văzut. Spark. Nu mă acoperi. Luptă cu apa. Stai puțin. Păi n-ai cum să dormi, mă. E server multiplayer. N-ai cum să dormi pe server multiplayer. Ți-am zis, eu ți-am zis mai devreme. Ieri a fost Crăciun. Ieri a fost Ieri a fost Crăciun. Astăzi sunt nebun. Nu știu. Nu de la pizza. Stai. Stai puțin. Să punem. Unde e, mă? Uite aici. Ia uite. Zbank! Ia uite. Este idee special. Uite, arată, o facem așa, fii atent. Stai să spar și în partea asta. Bă, fac două așa? Bine. Da. Facem tot așa, adică sincron, ceva de genul? Da, nu mai avem lava. Dă-te că eu m-am scremut aici să-l fac. Dă-te. Tung, uite aici vine asta. Ce faci, mă? Vezi că n-am cum să-l fac așa pentru că am făcut asta cu apă.
Să o mut cum, fii atent. Îl mut, nu-l fac așa, îl fac puțin mai departe sau îl fac în partea asta la lavă, adică să folosim doar o bucată de lavă. Zic să fol- Ce faci, mă? You are on fire. Bitch is on fire. Bitch is on fire. Perfect. Da, așa. Să folosim doar o bucată de lavă, zic. Aia este apă infinită, mă. Să te piscinești. Da. Da, ba, da. Să te piscinești acolo. Stai puțin. Mor. Bară is. Gata. Era să cadă în lavă. Ia uite. Ce? Cine? Ah. Bitches are back. Nu. Mă chinui aici. În lupta cu apa. Să mori. Nu! Dă-te, mă. Tu te joci, te distrezi și eu aici mor. Ce ciudat s-a auzit. Nu! Gata. Vezi că a căzut în lavă, mă. Dă-mi pickaxe-ul măcar. Așa. Și gălețile. Doar atât? Și că nu aveam două găleți? Vezi că aveam două pâini, da. Asta e că aveam, nu, una aveam. Fire. Și avea și niște cobblestone, dar cred că l-am pierdut. Asta este dau bară is din nou. Bă, mamă, isul nostru. Trebuie să dau aici. Da. Ia, gata. Stai să văd și eu cât am filmat. Am filmat 28 de minute. Hai să închem aici episodul. O să facem aici o fermă mică de copaci. Hai, mă, ți-ai făcut. Fă și mie niște opinci. Stai puțin. 1, 2, 3. Haide să punem măcar câte unul. Nu-l folosi, că îl folosești tu. Mersi pentru opinci. Mersi, opincuță. Este un fail. Ia, să am aici o idee cu scări. Și hai să... Nu poți să bași pe Fistful. Pentru că e băgat de server. Și serverul e băgat pe... A, asta e că eu mi-l-a setat deja pe Peaceful. Nu, serverul cred că e pe normal, mai mult ca sigur. Stai, mă, vrei să-ți dau eu o pâine? Ce- Stai să pun și o scările și închem episodul. Haide. Nu știu câte. Bine. Mi-l arată tabletă. Are textur pack.
Hai la spawn că dăm cu artificii. Artificii! Da, cu artifică. Să te artificesc. Eu uite și pe frate. Mai trebuie tablete. Hai, vină încoa să închim episodul. Mă întreb ce să mai fac pe aici. Mai am 3 scări și nu știu la ce să le folosesc. Am uitat să sparg slab-ul. Gata. Știu. Hai, de vină încoa. Unde ești? Vino aici. Stai. Uite, întoarce-te invers, mă. Așa. Uite cu papucii noștri și cu pâine. Ți-ai pus? Te-ai omorât cu ei. Ia, mă, ți dau pe ai mei, ia să nu mori. Să zici să nu mergi fără papuci, să nu-ți înghețe picioarele. Bă, dar ai luat, băi, știi că mi-ai dat și mie, nu? Haide. Da, eu sunt Moș Crăciun. Mai tânăr, așa. Stai, dă-te, mă, stai. Haide, dă, hai. Și eu, Roberta. Așa.